primul rând, vreau să vă mulțumesc tuturor care v-ați abonat la canalul meu de YouTube. Eu sunt foarte fericită pentru că ne apropiem de 100 de abonați și dacă facem 100 până la următorul filmuleț, mă gândesc să fac un filmuleț mai special. Puteți, dacă vă aveți ceva idei, puteți să-mi scrieți în seria de comentarii câteva idei. Și acum, haideți să descoperim lumea împreună. O să facem 3 rețete de slime. Avem aici 3 caserole, 3 colorante alimentare. Coloranți, Da. Clipici și cum se mai zice, glitter. Lipici transparent, lipici alb, inimioare, colorant, am zis de fapt, o linguriță, dero și glicerină boraxată. Haideți să începem, o să punem prima oară glicerina. Am desfăcut, acum să deschid caserola. Și o să pun glicerină. Cred că ajunge. Dar este destul de tare glicerina asta. Așa pare. Haideți, copii. Să-i desfăcăm și asta. Cred că este tot așa, nu știu. Haideți, copii, să punem puțin de pici. Acum să amestecăm. Deja începe, uitați. Deja începe să se întărească. Adică nici n-am început bine și ne-a început să se întărească. Uitați. O să mai punem puțin de pici. În continuare să amestecăm. Cred că nu mai trebuie puțină glicerină. Cred că deja este gata să-l frământ în mâini. Copii, acum o să frământ în mâini ca să-l fac. Se fac foarte bine. Aoleu! Cum se face pe mâini? Aoleu! Vai, se lipește? Nu pare să se lipească. Se lipește. Foarte tare. A ieșit, nu? Da. Hai că nu se mai lipește. Mai adună glicerina de pe caserolă dacă se mai lipește. Uitați cum se lipește. Dar eu tot încerc să-l fac pentru că ați văzut? Se vede transparent prin el. E super frumos. Aoleu. Vai de capul meu. L-ai pierdut? A căzut puțin pe jos, dar Mai lipește? puțin, dar mai am șansa să mai iau puțin glicerină, dar nu mai lipește cum lipea la început. Copii, am mai pus puțină glicerină aici
și o să adun de aici glicerina ca să nu se mai lipească așa tare. Dar a ieșit. Sunt foarte fericită că a ieșit. Doar că se cam lipește puțin, dar nu contează. Îl lăsăm transparent pe acesta sau vrei să-i pui... Cred că o să-i pun puțină culoare. Ce culoare vrei să-i pui? Roșu. Asta chiar merită culoarea roșie. Culoarea inimii, culoarea sângelui. Haideți, acum copii să turnăm. Așa, acum o să amestecăm cu lingurița pentru că pătează mâinile și nu se mai duce acest colorant. Eu zic. Cred că poți să amesteci cu mâna acum. Cred, dar stai. Acum copiii o să amestecăm iar cu mâna. Deci, haideți să-l frământăm bine. Copii, a trebuit să mai punem puțin aracet, dar am rămas că lipit pe mâini. Tot lipește foarte tare. Uitați-vă și voi. Cum se vede frumos. Dar noi acum o să facem celelalte două slime-uri, pentru că noi mai avem două caserole. Glicerină nu mai avem, dar o să facem... Încercăm să facem unul cu aracet și cu detergent de rufe. Da, haideți. O să dăm caserola asta la... Scuze de întrerupere, aș vrea să vă amintesc să-mi puneți like-uri, comentarii și să vă abonați! Copii, acum o să punem aracet. O să facem al doilea slime. Mai pun aracet. Acum Mai pune! Sau da, cred. Cred că atât ajunge. Acum o să iau puțin de dedo. Puțin. O linguriță. Și acum o să Mult. este puțin. Sincer, știu că nu se iasă acum pentru că doar am pus puțin și trebuie să punem puțin mai mult. Copii, nici acesta nu ne-a ieșit și mai încercăm unul cu detergent de vase și aracet. O să punem aracetul. Scoate capacul. O să-i scoatem capacul pentru că cred că o să-i punem pe tot pentru că Ajunge. Tot e tot, dar acum cred că o să punem Nu trebuie înclinată sticla pentru că are pompiță. Gata. Atât. Acum o să amestecăm și al treilea slime. Este ultimul, dacă nu ne iese... Nu cred că ne iese, dar... Copii, nu, astăzi nu ne ieși niciun slime. Dacă vă știți alte rețete, vă rog să-mi scrieți în comentarii. Sau să-mi ziceți cu ce am greșit. Poate nu este bun lipiciul, detergentul. Așa că... comentariile voastre. Vă rog să-mi puneți like-uri, comentarii și abonați-vă foarte mult ca să strângem 1000. Vă pup, ne vedem curând. Pa, pa!